Același munte și altă tăcere. Pașii sunt grei, dar încă mai bat poteca. Cătunul ce vine se adaugă cu pace tristeții de până acum. Până și oamenii dăruiți unui munte au chipul care se potrivește acestor poteci. Ăsta mă ajută pe mine, Dumnezeu mă ajută. Seara când mă culc, mă rog la Dumnezeu, dimineața când mă scol, mă rog la El. Nu. Dar eu n-am fost obișnuită, Doamne, să fac treaba asta. Dar amu, de când m-am îmbolnăvit, mă rog la Dumnezeu să-mi ajute. Amu l-am găsit. Mă doare aceea. Și atunci mă ia aici, în Shelly. Am o pe-n casă umblă și mai vin de acolo și până aici, dar nu mai pot. N-am putere în el, să stau așa cum ar trebui să plec, cum am fost eu odată. Eu nu m-am lăsat, Doamne, așa bolnavă cum am fost și cum uz. Nu m-am lăsat. Că eu mi-am pus aceea ce am avut. Că am avut ardei, am avut roșii și mi-am făcut bulion. Nu m-am lăsat. Dar că am căurat apă din valea aceea de acolo aia, cu 4 canistri și am udat. Am avut jantă de asta de căpeau 2 canistrie. Și atunci le puneam aici pe umăr și vineam din vale cu ea până acolo ce trece pe răuța aceea. Și atunci le lăsam aici, mergeam după cele 2, vineam cu 2 până aici. Și atunci mergeam după cele 2 și atunci mă duceam și cu stropitorul udam. De 50 de ani. 50 de ani de când m-am căsătorit. Dar e bă, cu omul n-a văzut să-i noroc să trăiesc ca la atâta. Merg pe 13 ani de când îi mor bărbatul. M-am înțeles foarte bine cu el. Foarte bine. N-am avut probleme. Cât am trăit la oaltă. Nu? Singurătatea te învață toate cele. Și de bine, și de rău. Dacă nu te rogi la el, nu te ajută. Și apoi nu mai întrebi nimic, că după pită mă duc. Mă iau cu bâta așa frumos și mă duc mereu așa pe vale în jos și eu pita și vin înapoi. Așa cum mă pot eu. Nimeni nu fuge, nu dă cu bâta după pe mine. Vă mulțumesc că ați venit să-mi luați interviul ăsta. Dar mă spun, așa m-a dat la televizor ca ce vorbi amu. Cum stă cu inimioara? Bine! Da, bine, m-a mea cam rău. Eu am uzat 2 baiuri. Și cu boala și cu bătrâneața. Ta boală de noi de aleacu, când e moartea și te duce. Bătrâneața? Asta ne rându. Bătrâneața? E te lasă să mai trăiești. Cu o vârstă înaintată, mai să te pregătești. Nu de nuntă, ci de duc, ca să ai viața făcută cu greșeli și cu păcate. Ca să nu scapăm de moarte, măi. Inimă și inimioară, mă mai băga în boală. Lasă-mă să mai trăiesc, pe vecina s-o iubesc. Dar, să beau apă cu calna, să iubesc vecina mea.